Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Westbound alături de Andrei. Alo? Explică-ne cum se joacă Westbound, explică-ne. Westbound trebuie să investești în bani, poți jefui banca, poți cumpăra diferite, poți cumpăra cai, poți să minezi, poți foarte multe chestii și poți jefui chiar și trenul. Da. Deci am ajutat puțin pe Ioan ca să strângă. Ca să facă calul. Da, acela. Este un cal. Ok. Al treilea cel mai bun. Nu l-am cel mai bun uitat să vă arăt. Ăștia sunt caii mei. Ăștia. La pe cel al patrulea cel mai bun. Vreau să m-a ajutat Andrei să fac să mă arăt joc al patrulea cel mai bun. Astăzi vă arătăm cum e și la mine, prin să minăm, de la mine poți să strângeți toate aici. Aveți pickaxe, avem server de heal, zboară. L-am ajutat pe Ioan să fac level 6 la pickaxe și mai multe chestii. Da, vrei să jefuim dacă nu e nimeni? Da, hai să începem. Și l-am ajutat și cu câteva upgrade-uri. Da. Scoateți lanterna. Acum mai imediat. Eu sunt cu... Hai. Hai, Usca. Hai. Oh. Hai. Unde ești? Aici. La cai. La cai. Mafioții. Stai să întreb pe chat dacă vrea cineva să intre în mafie. Câte like-uri am uitat să ne milogim? Ce like-uri vrei să facem la episodul ăsta? Eu zic să strângem 2500 de like-uri. Haideți 3000 de like-uri dacă vreți. Dacă știm, dacă dați pe voi un like, un subscribe, știm că vă place și mai facem episoade de Westbound. Nu uitați să trimiteți și prietenilor. Da, în descriere o să vă las și link-ul pentru Discord-ul, serverul meu de Discord. Unde mergem? Haideți să mergem la Grairidge. Ok. Să ia și la oameni. Aici avem un urc, vreți să-l vânăm? Ok, să ia și la oameni unde poți. L-a omorât? Nu. Dar nu mai are mult. Te ajut? Mi-a omorât. Da, m-a omorât. Ioane! Da. Ioane! Vrei să mergem la minat? Da. Hai să le arătăm la minat. De la Stone Grid. Ok. Am găsit lupa. Lasă. M-a omorât. Ăla lup alb e legendar? Da, lupa albă e legendar. Ai că sfinte soia. O să iau și eu niște dinamită ca să vă arăt. De ce gălăgia pe fundat, că se joacă pe telefon și știți pe telefon. Aici este cea mai bună mină pentru găsit diamante sau emeralde, așa este? Da. Nu fac eu un gen.
dacă stai aproape de TNT, până te omoară. Sau whatever. Recunosc băieți și fete că e prima oară, dar ei m-au ajutat ca să fac și niște upgrade-uri, ca să mă arăt și pe episod ce mai am făcut cu camera. Am revenit băieți și fete pentru că n-am mai am vrut să filmeze. What the fuck, mi se duce. Nu mai am vrut. Periculos cu mina aia. Ian, du-te. Deci să spui. Dă-te. Vreau să mai spun mine să... Ultima oară mai dau. Scuze. Nu mai medit așa bine. Și o să vă las în descriere pentru jocul ăsta, dacă vreți să vă jucați și voi. Este interesant. Îmi amintesc de jocul de joacă, dacă mai știți, amintiri vechi. Vreau și eu să găsesc un diamant ăla. Dacă Andrei, dacă vrei, dacă găsești un diamant, să-mi dai să vadă și oamenii să vadă câte diamant. Dacă vrei. Da. Safir, gold, ok. Bun. Recunosc băieți și fete că m-am jucat și înainte, recunosc. V-am zis pe episod, v-am zis. Ca să nu stăm acum să ne căcăim, dacă vreți mai încolo jefuim, stăm puțin la minat. Revenim când avem backpack-ul bun. Am revenit băieți și fete de la minat, să vedeți, să spuneți în comentarii câți bani fac plus cu Safir. Să-mi spuneți în comentarii câți bani fac pentru Safir și pentru alea. Hai să vedem. 182? Liniștor! Să putea și mai bine. Ioan, haide să am o donație pentru tine. Unde ești? Te văd. Hai pe jos. Ok. Stai puțin, Îl iei repede, da? Da, să pleci ăsta, frate. Îl ții asta. Poftim? Înseamnă că am puternic. Vreau să ia așa băieți și cu lasul ăsta după ce mai mergem și mi-i dat. Uite. Să vedeți cât sunt diamante. Să vedeți. Am Safir 80. Bă, e ceva. E ceva. Îți da Safirul înapoi dacă vrei. Nu, ia-l vine. Donațion. Bă, să știi că te auzi puțin înfundat. Serios? Da, acum te auzi. Hai. Vreau să iau arme pentru că nu mai am arme și nici de heal să iau ca să nu cumva să rămân fără și să mă moare. Eu încai voi, vine spre tine. În ce? Încai, ești la bancă? Nu. Jefești și banca cineva. Să vii puțin în mic. Că am ceva să-ți dau acolo. Da, tu.
Să știi că eu am jefui, dacă vrei să jefui. Nu, haide până în mine, fain ceva să dau. Hai că v-am lăsat. O să iau prin mine, dar prin spate. Deja ce mai repede. Ioan, Da. să vin în mine, că am să-ți dau ceva. Bine? Da, mă urmărește cineva. Bun. Sunt în mină. Vin acolo unde se vede că e săpat. Ok. Am ieșit. A ieșit. Da, mă urmărești unul. Da, mă urmărești unul. Eu sunt tot cocat. Și de-aia mi-e frică. Ne întâlnim acolo unde ai minat și tu dacă e. Nu, fă-te șerif și hai la arme. Stai să mai minezi și eu. Am găsit chiar Rubin. Îți dau Rubinul care mi-a dat. Bine, și eu-ți dau un schimbat. Așa e, mă voi ieși pe teren. Călut. Vii acolo unde vin. Ok. Serios. Am... Eu nu mai are puțin de viață și mă cam și... Bun. Mă auzi? Da. Vin acum. E un șerif aici care mă și enervează. Acum vin. Am luat în 28. Bun. E cineva? Eu sunt. Șerif, du-te, frate. Hai rapid, vei, ai grijă, oculește pe ăla. Ce făte șerif? Mamă, $10. Bă, las... Ce-i dat? Hai da. Vino aici în spate, Vină după casă, că ne urmărește ăsta. Hai într-o casă. Fii atent. Fac o schemă de a... Bun, hai. Pe aici, pe la geam. Da, am intrat. Ia. Și ai sus. Da. Pe partea cealaltă. Ai greșit partea. Să dați și voi un like, un subscribe. Dacă mai vă place, Ia-l. Băieți și fete, ați văzut că pot să diamant.
ați văzut, nu pot dacă ai avea un diamant și așa am și în viața reală, băieți și fete. Mamă, 200, 1000 deja? Am și aici, ați văzut, am full. Hai să... Uite-l pe ăsta cu... Unde-i trenul? Vrei să jefuim trenul? Nu. Hai sunt și alte locație, și alte, dacă vrei. Ioan. Încerc, dar după ce arătăm locațiile oamenilor, trebuie să plec și poate mai continuu și na. Da. Să-i arătăm la oameni unde poate să-și vândă pielea, întâi, după aia aici e quest-urile pe care trebuie să le faci. Mâine o să nu? Nu? Cum? Mâine o să mai vină un episod, nu? Da, că văd că lumea dă like. Dacă strângem 2000 de like-uri, haide 2000 de like-uri, 2000 de like-uri facem un episod nou. Dar dacă vreți să strângem 3000 de like-uri, cum a zis Ioan, e perfect. Perfect, băieți și fete. Unde mă spawnez m-a omorât unul. M-a omorât lupul. Grairidge. La bancă? Aici e bancă, dacă strângem peste 2000 de like-uri, mâine mai vine un episod. Da. Nu, Ioan? Exact. Să văd dacă nu am atenții. Ajutor, e lupul ăla de dar. Acum. Nu mai mă lasă, 15 minute, mai mă lasă. Cine, ce? E lupul legendar, ăla albu. Haide la Stonebridge. La Grainy. Mi-am venit acum să jefuiesc ca să vadă și oamenii cum e. Ioan. Da. Sau vin eu. Ne vedem pe episodul de mâine. Da, băieți, Pa, pa.